Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Vărsător pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Pentru activarea sau dezactivarea subtitrării, apăsați pe pictograma CC de aici, iar pentru a schimba limba, pe setări și alegeți limba voastră preferată. Zodia Vărsător, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un vărsător. Vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă, să vedem cum intrați în luna iunie, iar apoi în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi ca de obicei. Sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Vărsător doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iunie, energia voastră generală, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Au căzut două cărți aici, le vom pune deoparte. Energia generală pentru Vărsător. O singură carte trebuie să ne cadă. Avem Cavalerul de Spade, viteză, determinare și curaj. Îl caracterizează pe Vărsător în această perioadă. Vă grăbiți, poate comunicarea este ușor mai aprinsă. Mai vedem cum puteți avea de-a face cu persoane ușor agresive în comunicare sau poate voi doriți să cereți socoteală cuiva. Încotro vă îndreptați cu atâta viteză, vărsătorii? Ia să vedem. Pajul de cupe. Dacă este vorba despre o relație romantică, cineva care așteaptă aici ca o relație să meargă la un nivel mai avansat, s-a cam plictisit. Dorește această comunicare. Vedem cum o persoană se uită într-o direcție, iar cealaltă în direcția opusă. V-ați găsit tandea cu mandea în relațiile de iubire, că începutul lunii ceva vă deranjează. Ori voi doriți comunicare și cealaltă persoană parcă vă duce cu zăhărelul, vă cam amână, vă spune vorbe frumoase, sau poate că voi amăgiți pe cineva. Avem 10 de spade în poziție dreaptă, nu mai suportați o situație care aveți de-a face cu o persoană ușor imatură, care nu dorește să-și asume anumite responsabilități, mai ales dacă este vorba în iubire, și probabil că vă veți supăra puțin și veți pune la punct pe această persoană, pentru că nu mai tolerați. În iubire, Vărsătorul se supără. La anumite persoane poate va fi o situație mai delicată, la alții mai simplă, depinde în ce situație vă aflați. Dacă sunteți în relații de lungă durată, asta nu înseamnă acum că vă despărțiți sau ceva. Poate să fie doar o ușoară indispoziție din partea Vărsătorului pentru cineva care poate nu se ține de cuvânt sau este așa un pic mai leneș aici în ceea ce privește sentimentele. Este posibil ca persoana cealaltă să fie foarte sensibilă în această perioadă. Dacă este vorba despre un loc de muncă la alții dintre voi sau o afacere, se pare că aveți de a face cu persoane care nu își duc sarcinile la bun sfârșit așa cum trebuie. Cineva aici iarăși va fi, poate se ceartă sau va fi criticat de către Vărsător. Ceva nu vă convine în această perioadă în legătură cu o persoană și îi veți spune, dar le veți spune un adevăr tăios. Aici vedem Vărsătorii. Cu cine aveți de-a face? La unii va fi mai mult, la alții mai puțin. Nu toți avem viața la fel. Depinde cum se aplică această energie în situația fiecăruia.
Vom vedea în continuare ce lăsați la spate, ce nu vă mai interesează. Magicianul, un început care a trebuit la un moment dat să aibă loc, poate o persoană care v-a făcut o promisiune și dacă vedeți că lucrurile nu merg așa cum trebuie, veți renunța. Dar probabil că veți spune câteva cuvinte dure acelei persoane. Poate să fie în orice domeniu al vieții voastre, nu numai în iubire. Poate să fie o problemă cu oricine, un vecin, cineva din familie, poate un copil chiar aici care nu ascultă, cineva care nu ascultă, nici nu-și dă seama ce face. Promisiunea aceasta o să spuneți, dacă nu faci ce ai spus, nu mai vreau să aștept. Patrul de bâte în poziție răsturnată, ați așteptat destul, lucrurile nu au fost așa cum trebuie. Vedem o situație în care v-ați pus speranțe pe termen lung și ați crezut că va fi solidă această chestiune, însă începutul nu este așa cum trebuie. Începuturile care nu merg rapid și unde trebuie vor fi lăsate în urmă, pentru că nu aveți timp de pierdut aici, vedem. Spânzuratul cade la spatele vostru. Spânzuratul este cel agățat care așteaptă în zadar, care nu vede un progres, el cade la spate pentru că v-ați săturat să fiți agățați, să așteptați ca anumite promisiuni să se îndeplinească și nu mai aveți răbdare cu cei din jurul vostru. Veți lua viața în mâinile proprii, o schimbare vedem pentru vărsător, dar pentru că aveți o energie care vă îndeamnă să faceți ceva, ori o comunicare, ori o acțiune foarte rapid la începutul lunii. Hai să vedem ce se îndreaptă către voi. Nebunul, nu o să vă mai pese, lăsați ceva în urmă cu indiferență, zero emoții și vă uitați într-o altă direcție. Chiar dacă persoana cealaltă va avea ceva de spus, parcă dorește să se mai întoarcă în direcția voastră, să vă dea niște explicații, nu vă va mai interesa acest lucru. Fie că este o relație de iubire sau o afacere, pur și simplu întoarceți spatele. Treiul de monede în poziție răsturnată, chiar dacă se cere o reconciliere, atât pe locuri de muncă și în alte domenii, nu vă mai interesează acest lucru. Poate vi se mai oferă o șansă aici, dar nu cred că veți accepta. Și steaua, veți porni într-o direcție în care aveți o speranță mai mare. Deci, ceea ce s-a întâmplat până în luna iunie, orică este o promisiune de iubire, nu a mers. Vedem că vărsătorul își dorește să se elibereze și își reface energia. O să aveți și o bucurie spre mijlocul lunii. Chiar în această situație în care renunțați la ceva, vă veți simți eliberați, o să spuneți ce bine că am scăpat de aici. Iar apoi avem cinciul de cupe, o tristețe temporară peste care veți trece, trebuie să vă întoarceți la 180 de grade și în spatele vostru vă așteaptă o bucurie. O stare de melancolie spre sfârșitul lunii o să aveți, dar nu știu dacă vă mai întoarceți înapoi la această chestiune. Pajul de monede, va apărea o nouă situație, ori este o prietenie nouă, o ofertă nouă. Cel pe care îl dați la spate va fi înlocuit, se pare, de altcineva. Dar începuturi. Vedem începuturi pentru că avem nebunul care este cifra 0 și apoi avem pajul de monede care este un personaj nou în viața voastră, cu o promisiune, ceva drăguț așa, vedem. Dacă e vorba despre muncă, poate este o nouă oportunitate, poate este un nou coleg, un nou vecin, poate este un nou prieten. Și vă va aduce o mare speranță această persoană care intră în viața voastră. Pajul de spade răsturnat, însă celălalt cu care ați avut o problemă la începutul lunii încă mai dorește să comunice, însă probabil că nu o să ajungeți la un mare rezultat cu acea persoană.
care se supără ușor și o să reproșeze ceva sau vă deranjează cu mesaje, însă voi o să fiți ocupați cu altceva. Asta este. Vărsătorul nu mai are chef să mai fie deranjat de aceste persoane care nu s-au ținut de cuvânt sau care nu au fost sincere și va discuta probabil cu altcineva. Bun, haideți să vedem ce se află în temerile voastre. Zodia Vărsător, luna iunie. În temerile voastre avem 6 de monede. 6 de monede ne spune că v-ați săturat să oferiți și să nu primiți în schimb. Există un dezechilibru între ceea ce oferi și ceea ce primești. Un vărsător care oferă până când își epuizează resursele. Se pare că spre mijlocul lunii vă veți da seama de acest lucru, iar spre sfârșitul lunii parcă treceți peste această tristețe și începeți să primiți și voi din altă parte, dar persoana cu care ați avut acel conflict nu vine să vă aducă o iertare, să vă ceară o iertare sau să se împace cu voi, ci dimpotrivă o să vă mai deranjeze, vedem. Îi veți ignora voi, așa. Diavolul cade în temerile voastre, manipularea, minciuna, codependența materială la unii dintre voi, dacă este vorba despre un job. La joburi, numai cei care ați avut o problemă, deci dacă vouă vă merge bine la job, nu luați în considerare această energie. Eu văd foarte mult în cărțile de tarot și dau, așa cum v-ați obișnuit, mai multe scenarii. Pentru că ar fi banal și stupid să spunem la toată lumea la fel. Nu se poate, nu avem viața la fel. Deci urmăriți firul poveștii voastre și luați din această citire numai ceea ce rezonează cu situația voastră. În temerile voastre, dacă este vorba despre un loc de muncă, vedem o persoană care nu primește atât de mult cât oferă. Avem și 3 de monede în poziție răsturnată. Își dorește parcă ceva mai bun, ori pleacă în căutarea unui job sau se uită poate la un transfer. Nu toată lumea, așa cum v-am spus, numai cei care ați avut o problemă la locul de muncă, de manipulare, de nedreptate și, într-un fel, ați fost aici puși la muncă și nerăsplătiți, vedem. Pentru voi se pot oferi oportunități noi, dar mai durează până când să faceți acea schimbare. Poate că doar vă uitați la anumite posibilități, v-ați săturat aici de o exploatare. Asta este, exploatarea la locul de muncă. Văd că apare ori un coleg nou, poate să face o schimbare de personal, în alte situații poate că este manipulare din partea unor colegi de serviciu, din partea unor șefi, vor exista niște discuții acolo. Dacă este manipulare, poate cineva a spus niște vorbe aici, o bârfă iarăși mai văd la un loc de muncă. Fiecare veți rezona cu situația voastră. În orice caz, ca și energie generală, v-ați cam săturat dacă e vorba de un loc de muncă cu probleme de manipulare și exploatare, vedem. Veți trece peste această energie. Văd că o să mai fie și persoane binevoitoare care o să vă aducă o bucurie. Dacă este vorba despre dragoste, avem 6 de monede și diavolul, este clar că este o relație toxică aici, în care sunt minciuni, înșelătorii sau narcisism, cum vă place voi să spuneți. Cineva parcă întoarce spatele și spune nu mai îmi pasă, mă eliberez pentru că doresc să fiu fericit și doresc comunicare pe față, cu sinceritate. Avem regina de monede. Clar, dacă sunteți la un loc de muncă care nu vă răsplătește așa cum trebuie, vedem regina de monede, poate să fie o șefă sau o colegă sau poate să fie și de gen masculin la unele persoane, se schimbă această energie, dar vedem femeia care ține banul în mână. Ori ești tu ca femeie care nu ești răsplătită așa cum trebuie și nu ești apreciată, ori acasă, ori la serviciu, nu ești apreciată așa cum trebuie.
ori este o femeie care deține puterea aici și de care ți este ușor teamă pentru că ea nu este corectă atunci când împarte bunăstarea. La unii dă mai mult, la alții mai puțin. Sau poate ești tu această femeie și ți-e teamă că nu primești în schimb atât cât oferi. Acestea sunt temerile tale, dar ia să vedem în continuare abordarea conștientă pentru vărsător. Ce decizii veți lua în această lună? Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să dați un like de apreciere, abonați-vă pentru ca să vadă YouTube că îmi fac și eu datoria. Știu că sunteți abonați la 100 de canale și poate nu mai aveți chef să vă mai abonați la încă unul, dar în felul acesta mă susțineți pe mine. Apreciez enorm susținerea voastră pentru că eu să pot veni aici gratis pentru voi. Lăsați-mi un comentariu de apreciere, ador comentariile voastre, iar cei care doriți citiri personale, ofer citiri foarte detaliate cu durată și până la 2 ore, virtual bineînțeles, față în față. Căutați-mă numai și numai pe linkul meu direct de Messenger, pe care l-am postat în descrierea videoclipului de mai jos, așa sunteți siguri că ajungeți la mine. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele, știm foarte bine. Bun, vărsătorii, abordarea conștientă pentru luna iunie. 4 de bâte, stabilitatea, promisiunile solide, exact ceea ce ați lăsat în spate la începutul lunii. 4 de bâte răsturnat, cei care nu se țin de cuvânt pentru termen lung și iată nu își îndeplinesc sarcinile. Îi lăsați în spate și vă faceți aici planuri de viitor spre sfârșitul lunii, noi planuri de viitor cu speranță, iarăși, pentru că apar alte situații noi în viața voastră. Cele vechi probabil că veți avea un ușor conflict acolo, dar vedem o speranță foarte frumoasă. Și pentru dragoste, pentru casă și familie, pentru loc de muncă, o chestiune pe termen lung cu stabilitate care se deschide pentru voi. Aceasta va fi hotărârea voastră. Veți accepta situațiile care duc la stabilitate, iar cele care nu merg așa cum trebuie, se pare că nu veți dori să rămâneți agățați acolo, chiar dacă cineva se supără. Lumea în poziție răsturnată, deși mai este mult până să ajungeți la această situație stabilă pe termen lung, cel puțin apare un început în acest sens, iar finalizarea va trebui să lucrați la această energie, va trebui să parcurgeți drumul ca să ajungeți la o satisfacție, dar cel puțin știți încotro mergeți până la sfârșitul lunii, cred că vă veți elucida. Dacă este vorba despre o relație la distanță, mai văd un alt scenariu, iată, pentru că aceste cărți le citesc în toate direcțiile posibile. Și acum am văzut un alt scenariu pentru unii dintre voi. Vedem o relație la distanță care nu merge pentru că comunicarea nu este ceea ce trebuie, sunteți agățați într-o așteptare și aveți o stare de tristețe. Cei care sunteți cu relația la lungă distanță, se pare că persoana de lângă casă este mai bună. Se pare că veți începe să vă uitați mai aproape de voi la cineva care este mai stabil. Dar deocamdată doar probabil că sunteți în căutare. Sau poate chiar să întâlniți pe cineva care este mai aproape de voi. Să vă atragă atenția cineva. Și cel care vine pe online, relațiile virtuale, nu prea merg aici. Și vedem 7 de spade, cineva care probabil a făcut o nedreptate în viața voastră, îl lăsați ușor deoparte acum, parcă vă faceți că nu vedeți, spuneți, lasă așa, mergi tu în drumul tău, că eu acum parcă am altă treabă aici. Dar nu-i veți uita. Acele lucruri probabil că vor fi rezolvate mai târziu, sau cineva vă lasă pe voi să plecați, se supără, vă acuză de trădare, este posibil la unii dintre voi, dacă vă despărțiți de cineva cu care ați avut o relație de scurtă durată sau online, poate, pentru că, iată, sunt situații diferite
Cei care ați cunoscut pe cineva și nu a mers această relație o să vă spună, o să vă acuze că sunteți trădători, vă spun niște cuvinte, dar nu veți sta să-i așteptați și probabil că nu veți sta nici de vorbă cu ei pentru că aveți deja o altă situație în viața voastră. Mai vedem un vărsător care pleacă dintr-o relație virtuală, iarăși, și comunicarea acolo nu este ce trebuie. Vărsătorul își dorește stabilitate și își dorește să aibă pe cineva în compania sa care să fie aproape. Și văd că va socializa cu astfel de persoane, ori va merge la o petrecere undeva, dar parcă își dorește mai multă apropiere aici. Vă supără cineva într-o comunicare care nu este ce trebuie, nu este sinceră. Dar până la urmă cred că veți avea și persoane cu care vă înțelegeți bine în această perioadă. Vom vedea în continuare. Nu plecați, rămâneți aproape. Urmează citirea metafizică și cărțile transparente. Dacă nu ați urmărit până acum, rămâneți alături de mine. Acum Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă. Sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Și omul spune adesea, eu sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Nu-i așa? Cu adevărat ești creatorul propriei tale vieți? În fiecare lună vorbim despre aceste lucruri, cum se creează realitatea. Astăzi voi face câteva precizări despre a cincea dimensiune. Poate unii dintre voi deja știți despre ce este vorba, ați mai auzit aceste lucruri sau poate vă întrebați ce-o fi aceea 5D sau 5D, cum se spune în engleză. A cincea dimensiune este dimensiunea visului, acolo unde omul creează o realitate fictivă. Dimensiunea visului despre care sunt dorințele noastre. Fiecare dintre noi cunoaștem aceste lucruri pentru că cu toții avem acces la a cincea dimensiune. Nu trebuie să ne deschidă nimeni acest portal. Sunt foarte mulți acum care vin în epoca modernă și spun eu îți pot deschide portalul către a cincea dimensiune, vino aici și îți voi da eu această deschidere. Nu trebuie să-ți deschidă nimeni. Acest portal este deschis pentru toată lumea. Orice individ are acces la a cincea dimensiune și foarte mulți oameni în perioada actuală se pare că sunt acolo și că au reușit deja să formeze aceste realități virtuale. Sunt ușor iluzorii aceste realități, deși ele par foarte adevărate. Foarte multe promisiuni în practicile acestea noi, spirituale, ale epocii noi, promisiuni că poți să devii expert al creației și te duci în a cincea dimensiune și visul tău mâine va deveni realitate dacă faci anumite ritualuri, dacă faci anumite afirmații, meditații, hipnoze și tot felul de practici care sunt acum foarte multe, care promit că visul tău va deveni realitate dacă faci ce spun aceste persoane sau dacă asculți anumite învățături. Și oamenii cred în aceste lucruri. Și mai mult sau mai puțin visele devin realitate. Dar în momentul în care visul nostru arată într-un fel, acolo avem iubire, poate facem dragoste cu cineva pe care ni-l dorim foarte mult și simțim o telepatie extraordinară, o compatibilitate extraordinară cu o persoană și în realitate această persoană poate nu există sau poate nu este conștientă de aceste energii, poate fuge de noi persoana și cu toate acestea suntem captivi într-o relație fictivă care acaparează mentalul nostru. Sau poate este vorba despre alt lucru, nu numai o relație de iubire. Orice ce creăm noi în a cincea dimensiune și nu corespunde cu realitatea noastră, omul se întreabă, este oare o nebunie? Am luat-o razna?
Sunt eu nebun? Sunt foarte mulți oameni, vă spun din experiență, care vin și mă întreabă aceste lucruri. Am luat o razna să-mi spună, domne, cineva. Bineînțeles că nu ai luat o razna, dar trebuie să faci diferența dintre această dimensiune fictivă, care uneori te duce într-o stare de extazy. Atât de bine te simți acolo, încât atunci când vii pe pământ, nu mai reușești să revii 100% la realitate. Și nu mai funcționezi așa cum trebuie în viața de zi cu zi, în 3D, cum spunem noi, în realitatea tridimensională, și nu-ți mai merge bine în această viață și te întrebi când o să devină realitatea mea din a cincea dimensiune reală și pe pământ. Cu adevărat noi suntem creatorii propriei noastre realități și cu adevărat în a cincea dimensiune se presupune că noi creăm această lume virtuală, această lume iluzorie și încet, încet dorințele noastre se pot realiza. Dar ne trebuie o anumită experiență și măestrie ca să putem face aceste lucruri și să avem control, să fim conștienți de această creație. Însă universul nu e fraier și ne pune la încercare. A cincea dimensiune cuprinde foarte multe capcane. Multe persoane în această perioadă sunt captive în 5D. De aceea este mai bine să stați ușor departe, cei care sunteți foarte mult acolo. Știți despre ce vorbesc? Dacă ați cunoscut aceste energii, cu siguranță înțelegeți despre ce este vorba. Cei care nu vă dați seama despre ce vorbesc, probabil că într-o bună zi veți simți și voi aceste energii, pentru că din ce în ce mai mulți oameni au acces și vor avea acces. Portalul este larg deschis acum. Ideea este ca noi să putem funcționa în ambele lumi, și în a cincea dimensiune și în a treia dimensiune. Numai așa vom putea aduce visul nostru la realitate. Trebuie să funcționăm în ambele sensuri. Atunci când mergem în a cincea dimensiune, să fim conștienți de creația noastră, iar ceea ce creăm acolo, trebuie să urmărim semnele Universului în realitate. Dacă visul meu poate să fie un vis de iubire, de abundență, orice, dacă visul meu arată cu totul și cu totul altfel decât viața mea, va trebui să caut un reper în viața mea. Oare care este acel lucru pe care l-am și acolo și aici? Care este acel lucru? De acolo trebuie să pornim. Dacă nu este nimic și acolo totul este altfel și aici totul este cu totul și cu totul diferit, trebuie să dăm un timp, un termen de așteptare și să vedem primul semn. Că nu există niciun semn, probabil că o vom lua razna, pentru că nu vom mai înțelege ce se întâmplă cu noi. Deci trebuie să existe un semn care să ne dea nouă această siguranță că ceva din acel vis devine realitate. Poate este un mesaj pe care trebuie să-l primești, poate este o conversație pe care trebuie să o ai cu cineva, sau poate Universul îți va trimite semne că visul tău și cu ceea ce se întâmplă pe pământ nu sunt pe aceeași lungime de undă. Dacă eu acum îmi doresc ca mâine să devin președintele Statelor Unite, probabil că nu voi deveni acest lucru și îmi pierd timpul în a cincea dimensiune. Trebuie să creăm cu mintea deschisă și conștienți că visul nostru poate să fie real. Trebuie să credem acest lucru. Dacă nu-l credem și dacă tot ceea ce se întâmplă în viața noastră ne spune nouă că suntem într-o situație cu totul și cu totul diferită, pe un drum greșit și situația noastră este chiar opusă uneori visului nostru, trebuie să ne trezim la realitate, pentru că putem să fim prinși într-o capcană în acest labirint 5D, care ne poate duce acolo foarte ușor și nu mai știm să ieșim și să venim la realitate. Deci trebuie să o luăm încet, încet cu aceste vise și cu această a cincea dimensiune. Trebuie să căutăm întotdeauna un reper care să ne arate nouă că ceva de acolo din visul nostru a devenit realitate și atunci se face o legătură între cele două lumi. Și de aici voi fi ghidat de către mintea superioară care este următorul pas. Oamenii vin adesea și spun, care este, domne, următorul pas? Ce trebuie să fac? Am făcut toate cursurile, toate învățăturile, toate ritualurile, afirmații, meditații și totuși nu se întâmplă.
Ce trebuie să faci este să fii foarte, foarte atent la ceea ce se întâmplă în jurul tău, pentru că semnele sunt pretutindeni, dar uneori nu le putem vedea pentru că nu ne mai putem concentra. În luna iunie vină cu picioarele pe pământ, uită-te la ce se întâmplă în viața ta și acolo vei găsi reperul. Mintea superioară, ce ne spune pentru vărsător? Aceste învățături poate sunt un pic mai dificile pentru unii. Cei care le înțelegeți, vă invit să-mi lăsați comentarii de apreciere ca să mă bucur și eu că fac aceste lucruri cu folos și pe placul vostru. Dacă nu înțelegeți, poate urmăriți în fiecare lună și probabil că încet, încet veți începe să înțelegeți despre ce este vorba. Mintea superioară ne ghidează. Mintea superioară este cea care are acces la aceste dimensiuni înalte și de acolo ne ghidează pe noi, dar uneori nu putem să ascultăm mintea superioară pentru că suntem duși în această iluzie. Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară pentru voi, pe unde trebuie să o luați, pentru ca visul vostru să devină realitate. Avem regele de bâte, o energie masculină, foarte, foarte puternică, cu energie superbă, se îndreaptă către voi. Este un bărbat din viața voastră. Acest bărbat, atunci când vorbiți cu el, sau când poate vă întâlniți, sau poate să din familia voastră, poate să fie un părinte, un copil, un frate, un vecin, un șef, oricine, un coleg, această persoană are o energie deosebită. Când te întâlnești cu această persoană, oare ce simți? Trebuie să te molipsești de energia acestui bărbat. Fie că este un amant, poate focos, sau poate pe cineva pe care îl dorești foarte mult, energia acestei persoane este un bărbat care în această lună este în viața voastră, sau poate comunicați, sau poate vă gândiți la această persoană. De foarte multe ori, cei care suntem legați de a cincea dimensiune, trebuie doar să ne gândim la o anumită persoană și imediat simțim acești fiori care trec prin corpul nostru și care ne dau o stare de extaz. Iată, persoana poate să aibă o legătură cu tine, spirituală, emoțională, sau poate să fie chiar în viața ta. Indiferent unde este acest bărbat, vă dă o energie extraordinară. Gândește-te la el, comunică cu el ce se întâmplă aici, pentru că ai nevoie de energia acestui bărbat. Vedem o schimbare, vedem roata norocului peste această persoană. Este o persoană care vine în viața ta periodic. Poate că au fost niște schimbări sau se produc niște schimbări în acest moment în legătură cu acest bărbat. Mai vedem aici, pe roata norocului, acest bărbat vine către voi acum cu o energie foarte clară. Avem culoarea albă, a căzut o carte, imediat o ridic. Mi-a căzut regina de bâte, peste regele de bâte. O energie fabuloasă. Deci vedem și energie masculină și energie feminină. Pentru unii această persoană este bărbat, pentru alții este femeie. Universul trimite către voi persoane de suflet care vă pot vindeca sau vă pot reface câmpul energetic cu aportul lor de energie. Aceste persoane nu vor sta foarte mult în viața voastră sau poate vin și dispar, poate este cineva de la drum, orică este bărbat, orică este femeie, voi veți ști cine este personajul pentru că în prezența lor reveniți la viață, veniți cu picioarele pe pământ, aveți chef să faceți acțiuni. Ați văzut că de multe ori ne simțim foarte obosiți și slăiți de putere? Atunci când vorbim cu cineva numai și ne umplem de energie și ne revine buna dispoziție, aceste persoane vor fi trimise de către univers, vor veni în viața voastră și vă vor aduce aceste binecuvântări. Vedem și bărbați și femei. Depinde cu cine aveți voi de-a face, va trebui să recunoașteți aceste persoane și să vă folosiți de energia lor. Nu îi slăiți pe ei de putere. Ei au energie din partea Universului pentru că sunt mesagerii Universului, sunt frații voștri spirituali care sunt trimiși către voi
să vă ajute energetic atunci când aveți nevoie. Deci vedem aceste persoane cum sunt îndrumate în direcția voastră. Poate să fie la un loc de muncă cineva care vă ajută. Poate să fie o prietenă, un prieten care vă dă un sfat exact atunci când aveți nevoie. Poate vă ajută chiar energetic să faceți o anumită muncă, să duceți niște sarcini la îndeplinire, după care dispar din viața voastră. Avem regele de bâte, pentru unii este bărbat, avem regina de bâte, iată, unul peste altul aceste personaje, pentru unii va fi femeie. Energia feminină și energia masculină poate să fie un personaj care are ambele energii, și masculină și feminină. Există astfel de oameni care au ambele energii în câmpul lor, sau pot să fie relații de același sex la anumite persoane. Aici, pentru că ne cade femininul și masculinul suprapus, dar nu la toată lumea, bineînțeles, cei care sunt, iată, relații de același sex vor avea aici probabil vor întâlni persoane cu aceste energii. Și avem roata norocului, care ne cade cu această cupsidă albă în direcția voastră, persoanele care vin cu gânduri pure aici și cu energie curată, dar poartă în spatele lor probabil alte energii, însă atunci când vin în câmpul vostru energetic și acest câmp energetic se suprapune, energiile se clarifică. Este o explicație destul de complicată, dar credeți ce vă spune Cavizea, pentru că aceste persoane vor apărea în viața voastră. Dacă întâlniți o persoană care este gay sau lesbiană, n-are nimic de a face cu voi, poate să fie doar o energie. Vă spun că asta văd în cărți, dragii mei. Nu săriți acum să mă luați aici cu comentariile voastre, că nu vor vedea lumina zilei. Nu permit acest lucru pe canalul meu. Ascultați și luați aminte. Poate nu este cazul vostru, poate voi întâlniți o femeie sau un bărbat, da? Care va aduce această energie, dar de ce nu? Poate veți întâlni și o astfel de persoană. Veți ști că este trimis de univers. Să nu-i judecați și să vă bucurați. Nu neapărat să aveți o relație. Este o persoană care vă aduce o energie, o stare de bine. Luați aceste lucruri cu mintea deschisă și filtrați-le prin bunul simț, că nu vă obligă nimeni să faceți nimic aici. Este o tălmăcire în scop de divertisment. Inima. Ce vă spune inima? Inima pentru vărsător. Mamă, avem cavalerul de bâte, foc și pară, în sensul bun al cuvântului. Foarte, foarte multă energie vedem pentru vărsător aici, în legătură cu crearea visului vostru. Acțiune și pasiune scrie pe voi și prietenii vedem. Vedem cum întâlniți diverse persoane cu diverse energii. Pentru voi este foarte important pentru că vă măriți câmpul energetic. Veți primi în inima voastră o pasiune. Se naște o pasiune pentru vărsător. Poate îți găsești un iubit, o iubită. Pe cine dorești tu, bineînțeles, pe cine accepti tu în viața ta. Ești dispus aici, wow, cu siguranță. Vărsătorul construiește ceva de durată și începuturile, iată, se pun bazele unei chestiuni de durată în inima voastră. Dar va trebui să acceptați, aici vedem persoane care vin să vă ajute, nu neapărat să rămână cu voi, vin să vă ajute într-o chestiune și în inima voastră se clădește o energie în care vă dă vouă o mare încredere în voi și o mare putere. Se reface ceva în inima vărsătorului, foarte frumos, wow, vă vindecați. Deci o mare vindecare văd în inima vărsătorului. Nu mă interesează ce mai sunteți, femei, bărbați, de toate sexele, sunteți cu o mare, mare vindecare în inima voastră, prin faptul că veți întâlni persoane ghidate de univers să vină și să vă transmită această energie. Primiți-o, bucurați-vă de ea, pentru că este o lună fantastică. Dar cu condiția să nu judecați pe cealaltă persoană, cine este, cum arată, ce orientare are sau mai știu eu ce. Aceasta este condiția, fără a judeca, pentru că mai vedem și persoane cu o energie duală, care pot să aibă, de exemplu, pot să fie ușor diferiți de ceilalți. Poate au anumite comportamente, cine știe. Pentru voi aici este vorba de a vă deschide inima
și de a privi un individ la capacitatea sa creativă și nu judecat după modul cum arată sau după anumite criterii pe care trebuie să le depășim, dragii mei. Persoana pe care o vezi în fața ta este un om cu caracteristici proprii. Deci aceste persoane vă spun că sunt trimise de univers și există o taină, există un tâlc aici. Care este reacția voastră emoțională față de anumite persoane cu care puteți construi, de la care puteți lua energie sau pot să treacă pe lângă voi ca și cum nu i-ați observat și rămâneți obosiți, poate, sau cine știe, rămâneți singuri, dar iată cum vă va pune universul la încercare o energie. Vedem aici în inima voastră, avem cavalerul de bute care vă aduce mare pasiune, poate vă dă o putere ca să construiți ceva și o vindecare în inima voastră. Prin acceptarea și prin faptul că nu judecați pe alte persoane, îi acceptați așa cum sunt. Sunt energii subtile, dar în acea direcție se îndreaptă omenirea, de fapt, pentru că trebuie să învățăm să ne acceptăm unii pe alții ca să fie pace și liniște pe acest pământ. Ce ne spun ghizii spirituali pentru vărsător? O mare bucurie emoțională, sentimentală. Probabil că vă veți întâlni și cu persoane pe care nu i-ați mai văzut de mult, persoane dragi. Vedem o reunificare aici, vă spun ghizii spiritual că se va produce pentru vărsător, fie că este cu o femeie, un bărbat, nici nu contează, că nu sunt neapărat relații de amor sau relații intime. Poate să fie cineva pe care nu l-ai mai văzut de mult, un coleg, un vecin, o persoană dragă și te vei simți așa în al nouălea cer, chiar te vei simți în a cincea dimensiune cu această persoană. Te va duce direct acolo. De ce? Pentru că nu numai că te umpli de o energie fantastică, dar ai putere de acțiune, de comunicare, ai o ușurință în inima ta, ți se deschide pur și simplu inima. Aceste energii nu vor sta, trebuie să beneficiați de ele, trebuie să trăiți clipa la maxim, ca ele să dureze cât mai mult să puteți, de ce nu unii dintre voi să clădiți chiar o relație pe lungă durată. Și pasională vedem, sau poate de afaceri, poate să fie și o relație de afaceri, pentru că primiți intuiție, veți ști cum să faceți acțiunile. Foarte frumos. Și avem coasa. Coasa reprezintă pregătirea unui teren pe care trebuie să-l curățați. Da? Deci ce anume trebuie să curățați? Trebuie să curățați modul în care vedeți pe ceilalți. Voi va trebui să faceți aici o schimbare de viziune, poate la unii dintre voi, și va trebui să acceptați anumite persoane pe care de altfel poate nu le-ați fi acceptat. Cine sunt aceste persoane? Sunt persoane care vă pot aduce o vindecare vouă. Deci coasa reprezintă atunci când cosim, ați văzut, pregătim pământul pentru ceea ce va urma. Deci voi aici trebuie să pregătiți un teren pentru o fericire care va urma, dar trebuie să faceți o schimbare în inima voastră și în ceea ce privește relațiile cu oamenii din jur. Dar vă va ghida universul foarte frumos. Poate că o să spuneți că, știu eu, nu știți despre ce schimbare este vorba. Nu trebuie să știți. Universul vă va duce acolo și vedem aici în inima cuiva, în inima unui vărsător, probabil că va trebui să acceptați ori alegerile unei alte persoane, să vă bucurați pentru ei, poate sunt alegeri care nu ați fost de acord, va trebui să acceptați niște alegeri pe care le face o altă persoană și inima voastră aici, probabil că trebuie să vă protejați ușor în anumite situații în inima voastră sau a trebuit în trecut. Vedem, ne spun ghizii spirituali, iar dacă în inima voastră poate ați avut o anumită îndoială sau ați spus, cine eu niciodată n-aș face asta sau n-aș ierta, poate trebuie să iertați pe cineva. Și ați spus până acum, eu niciodată n-aș face asta, nu pot să iert, nu pot să uit sau nu pot să înțeleg ce se întâmplă într-o anumită situație, veți putea. Veți înțelege, veți ierta, veți accepta și se va produce o mare vindecare și o schimbare energetică pentru vărsător care să poată vindeca aici și puteți trece niște praguri pentru a crea relații armonioase în viitorul vostru. O energie karmică foarte, foarte puternică, vedem, pentru vărsători de care puteți beneficia. Avem aici 10 de cupe, iată,
acceptare necondiționată cu o mare, mare bucurie, după ce coasa aceasta vine și schimbă anumite concepte despre relații și vedem cum cineva care probabil că trebuie să facă o acceptare în inima sa, se va deschide și această acceptare îi va aduce un nou început sau o mare vindecare pentru vărsător. Aceasta a fost tălmăcirea, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!